Mai întâi de toate am vrea ca să facem această deschidere oferindu-i cuvântul Părintelui să ne ofere Tatăl nostru, să ne dea un pic de curaj, de credință. Concert de poezie și cântecele pentru ziua mamei. Am spus la biserică și vreau să vă spun și voi aici, mamelor, bunicelor, soților noastre, că noi bărbații în primul rând și copiii vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți pentru noi, pentru că ne-ați dat viață, pentru că ne susțineți în familie și mai ales pentru că ne suportați zi de zi. Că nu e ușor, cei care au copii acasă știu. Cei care au doi copii mai au unul, soțul. Așa este și la mine, în primul rând, și la toți ceilalți cu siguranță. Și atunci, soția este acasă și mamă, și soție, și bunică, și prietenă, și așa mai departe. De aceea, și aici vreau să le mulțumesc mamelor, bunicilor noastre, soților noastre, pentru tot ceea ce fac în fiecare zi pentru noi, pentru copiii noștri și pentru noi ca bărbați. La mulți ani! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacucernice Părinte, binecuvintează. Binecuvintează, Doamne, pe bunicile noastre, pe mamele noastre, pe soțiile noastre, că Sfânt ești, le sfințește, slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să fiți sănătoase și voi cu toți sănătoși. Doamne ajută! Să
venit la evenimentul Dor de Mărțișor, organizat de către Asociația Multiculturală Unirea, în colaborare cu Organizația Regională AUR Lombardia și Parohia Ortodoxă Cormani. Înainte de a da start evenimentului în sine, vreau să vă prezint scopul Asociației Multiculturale Unirea. Este unul semnificativ, de promovarea inițiativelor pentru integrare culturală a cetățenilor români, menținerea tradițiilor, a limbii române ca limbă maternă. Este foarte important să ne facem timp pentru cultură, întrucât ea ne inspiră și ne aduce un strop de culoare în cotidian. De asemenea, asociația mai are ca scop armonizarea relațiilor de prietenie și colaborare între poporul român, italian și alte națiuni. La evenimentul nostru ne bucurăm de prezența invitațiilor noștri speciali de la București și anume domnul Titus Păunescu, deputat de Ialomița și secretar general al Partidului AUR, domnul Antonio Andrușac, deputat de Bacău și lider de grup în Parlamentul României, domnul Răzvan Biro, secretar general adjunct al Partidului AUR, doamna Ramona Lovin, coordonator de diaspora și secretar general adjunct al Partidului AUR. Bine ați venit! Evenimentul de astăzi va contura o atmosferă plăcută și emoții frumoase exprimate prin cântec și poezie. Vom organiza de asemenea și o tombolă cu premii la care sunteți invitați toți să participați. Vă adresați la călin. Costul biletului este de 5 euro, iar premiile sunt o pereche de ochelari de firmă Ray-Ban, un voucher de 50 de euro, un album fotografic, o icoană, un tablou și 2 premii cu articole AUR. Primăvara înseamnă explozie de viață, culori, sunete care ne învăluie cu frumusețea și farmecolor inefabile. Fiecare avem o primăvară a noastră și vă dorim să o păstrați mereu în sufletele voastre, să vă încălzească cu spiritul ei, să vă aducă veșnică sărbătoare. Se spune că în prima zi a lunii martie, frumoasa primăvară a ieșit la marginea pădurii și a observat cum într-o poiană, într-o tufă de porumbari, de sub zăpadă, răsare un ghiocel. Ea a hotărât să-l ajute și a început să dea la o parte zăpada și a rupt ramurile spinoase. Iarna, văzând aceasta, s-a înfuriat și a chemat vântul și gerul să distrugă floarea. Ghiocelul a înghețat imediat. Primăvara atunci a acoperit ghiocelul cu mâinile ei, dar s-a rănit la un deget din cauza mărăcinilor. Din deget s-a prelins o picătură de sânge fierbinte, care, căzând peste floare, a făcut-o să reînvie. În acest fel, primăvara a învins iarna, simbolul victoriei binelui asupra răului. Și acum îl invităm pe Fabio Hodca, care ne va recita poezia Martie în calendar. Martie e așadar prima lună în calendar, care anunță toată țara, că a sosit iar primăvara și din prima zi se știe un motiv de bucurie. Măcișoarele apar, mici minuni aduse în dar. Prinse șnurul încătit, sunt gata de oferit. Bucurie și noroc aduc tuturor pe loc. România nu este pur și simplu o țară. România e un destin. Ce mod e mai potrivit de a celebra numele patriei dacă nu prin muzică? Căci muzica este cea care ne apropie depărtările, este o lume în sine, un limbaj pe care toți îl înțelegem. Iar în această limbă, astăzi ne va cânta cei care își țin aprinsă flacăra iubirii pentru cântecul popular românesc. Formația Zorilă Music Events, alături de soliștii Ioana Zorilă și Marius Preda, cu cipele Robert Andrei. Melodia Acasă România, Marius Preda.
noastră țară, mănacă ca motară. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. Suntem una cu țara, mănacă ca poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul. E Doina și Vioara, eroi ce și-a somnul. Așa! Bine! Ia! Știați prin nume amele neamuri bune, agricultori străine muncesc pentru pâine. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. Suntem una cu țara, înacă ca poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul. Eroi ce și află somnul, e Doina și poporul. Așa? Bine, mă! Ia! Ulițe-n balonate, doar pentru nas mai bate. Biserica bătrână, din clopot nu mai sună. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. Suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul. Eroina și Vioara, eroi ce și-a somnul. Da? Așa? Din lumea largă, dacă vițara dragă, nici nu lăsați pradă, dușmanilor să cadă. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. E Doina și Vioara, eroi ce și-află somnul. Acasă e tricolorul, pădurea și izvorul. E Doina și Vioara, eroi ce și-află somnul. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. E Doina și Vioara, eroi ce și-află somnul. Acasă este glia, pădurea și izvorul. E Doina și Vioara, eroi ce și-află somnul. Dar o semnificație eternă, cuvântul sacru în toate limbile. Nichita Stănescu a numit-o cea mai scumpă de pe lume, iar pentru întreg universul este comoară dumnezeiască. Este numele lui Dumnezeu pe buzele tuturor copiilor. Numai mama poartă cheile sufletelor noastre cu ele toată viața. Doar inima mamei nu are nicio cumpătare la recunoștință și iubire. Doar inima mamei este un adânc abis la capătul căruia găsești de fiecare dată iertare, mângâiere și înțelegere. Nu există suficiente cuvinte pentru a exprima dragostea pentru mame. În fața lor trebuie doar să îngenunchem și să le șoptim cu drag. Mulțumesc pentru viață, scumpă mamă! Dedicată tuturor mamelor din această sală și pentru viitoarele mămici. Te rog, mamă, știu că poți să mă ierți pentru lacrimi, pentru nedormite nopți.
Mama, îți mulțumesc că ești. Cine mă poartă când numai mama, cine mă iartă oricând numai mama, cine mă iartă oricum numai mama știe cum. Și-aș fi pe acest pământ fără mama, cum aș trăi atât fără mama, sufletul, inima, ce-aș fi fără mama mea. Haide! Să trăiască toate mamele și mămica mea, cea mai scumpă și cea mai iubită. Te rog, mamă, știu că poți să mă ierți pentru lacrimi, pentru nedormite nopți. N-am atâtea cuvinte, tu cu inima ascultă-mă, ca mai ieri alită-mă. Cine mă așteaptă oricând numai mama, cine mă poartă când numai mama, cine mă iartă oricum numai mama știe cum. Și-aș fi pe acest pământ numai mama, cum aș trăi atât fără mama, sufletul, inima, ce-aș fi fără mama mea. Mama mea. Vă pupăm pe toate mamele. Și acum, pentru a continua dragostea pentru cele mai minunate ființe care sunt mamele, îl invităm pe Pele Robert Andrei, care ne va cânta cu 4 piese despre mamă și despre părinți. Mama, nume sfânt al vieții început. Mama, amintind un dor de demult. Mama, glasul tău mereu îmi spunea: ascultă, copila mea. Mama, tot ce-i bun în lume mi-ai dat. Mama, fericirea tu mi-ai vegheat. Mama, mi-a fost greu atunci să înțeleg, al vieții drum să aleg. Credeam că lumea e a mea, credeam în dragostea mea, în adevăr nesfârșit, dar am greșit. Aș vrea să ierți toate câte n-am știut din vremea ce-a trecut. Aș vrea să ierți, dar glasul tău s-a risipit în fumul acestui drum. Mama, cea mai bună prietena mea. Mama,
niciodată nu voi uita. Mama, mi-a fost greu atunci să înțeleg al vieții drum să aleg. Aș vrea să ierți toate câte n-am știut din vremea ce-a trecut. Aș vrea să ierți, dar glasul tău s-a risipit în fum acestui drum. Mama. Haide, mamă, haide, tată, mai priviți-mă odată și pe urmă, dacă-i bine, să mă faceți tot pe mine. Mi-ați dat suflet, mi-ați dat nume, de când sunt și eu pe lume. Mi-ați dat multe și de toate, dar și zbucium peste poate. Haide, mamă, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, tată, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, mamă, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, tată, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, mamă, haide, tată, mai clădiți-mă odată, fără nume și avere, numai liniște v-aș cere. Nu mi-ajunge tot ce este, caut veșnic o poveste. Un ochi râde, altul plânge, pe amândoi vă port pe sânge. Haide, mamă, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, tată, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, mamă, hai, niște liniște să-mi dai. Haide, tată, hai, niște liniște să-mi dai. Enigmatici și cuminți, terminându-și rostul lor, lângă noi se sting și mor. Dragii noștri, dragi părinți, cheamă-i, Doamne, înapoi, că-și așa-au dus-o prost. Și fă-i tineri cum au fost, fă-i mai tineri decât noi, pentru cei ce ne-au făcut. Dă un ordin, dă ceva, să-i mai poți întârzia, să o ia de la început. Au plătit cu viața lor, ale fiilor eroi. Doamne, fă-i nemuritori pe părinții care mor. Ia priviți-i cum se duc, ia priviți-i cum se sting, lumânări în cuib de cuc, parcă tac și
parcă nin, plin de boli și suferinți, ne întoarcem în pământ. Cât mai suntem, cât mai sunt, mângâiați-i pe părinți. E pământul tot mai greu, despărțirea-i tot mai grea. Sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea, dar de ce priviți așa? Fata mea și fiul meu, eu sunt cel ce va urma. Dragii mei, mă duc și eu. Sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea. Rămas bun băiatul meu, rămas bun fetița mea. Tatăl meu, băiatul meu, mama mea, fetița mea. Mamă, mi-e dor de-a ta privire, mi-e dor de tine, mamă. Măicuța mea grădină, cu flori, cu nuci și mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele. Măicuțo, tu vecie, nemuritoare carte de dor și omenie și cântec fără moarte. Măicuțo, tu vecie, nemuritoare carte de dor și omenie și cântec fără moarte. Vântul pav pom cuprinde și frunza o destramă. Mi-e dor de-a tale brațe, mi-e dor de tine, mamă. Tot ca scăleul iernii, cu vifore în coamă. Mi-e dor de vorba-ți caldă, mi-e dor de tine, mamă. O stea mi-atinge fața, ori poate a ta năframă. Sunt alb bătrân aproape, mi-e dor de tine, mamă. O stea mi-atinge fața, ori poate a ta năframă. Sunt alb bătrân aproape, mi-e dor de tine, mamă. Munții tăi cu fruntea până sus la noi, codrii tăi străbuni și întinsele câmpii leagă-n sun de veacuri pentru ai tăi copii. Melodia România mea, Ioana Zorin. Un refren foarte ușor care vreți și care puteți să-l cântăm cu mine. România mea e România ta, e România noastră și suntem stăpâni în ea. Hai, băieții mei! România mea, e România ta, e România noastră și suntem stăpâni în ea.
rai de o frumusețe cerească, de unde Dumnezeu n-a plecat niciodată, ci a continuat a scrie în cartea ei un viitor de aur. Acolo unde luceferii nu se sting niciodată, iar stelele nu cad, ci măsoară doar infinitul. Acel sfânt lăcaș de la Putna, loc de rugi ales și leagăn de eroi, care printre vremuri tulburate și-a purtat cu drag veșmântul. Acolo unde veghează icoana lui Ștefan cel Mare, senină din vremuri străbune. Acolo-i Bucovina, leagăn de credință, din străbune am ctitorit pentru biruință și ne-om ține drept și tari să cinstim lumina în fața lui Dumnezeu, una-i Bucovina. Melodia Bucovina Marius Preda. Ce este România? Un paradis. Este visteria bucuriei eterne. Este umbra lui Dumnezeu și mulțimea de inimi române concentrice. Este împărăția armoniei, a păcii și seninătății. Iar unica cale spre ea se numește dragostea de țara mea. Țara mea cost de rai, Ionela Zorin. A căzut pe mine toată... Ce-i mai greu? Desigur, lângă colegii mei minunați, nu era posibil fără ei să facem acest concert frumos. Unii din formația Zorila Music Events și ceilalți colegi din Cernăuți, lângă noi aici, să
ne distrăm frumos și să facem ce știm mai bine. Hai! Și să nu fii mândru că poți spune eu sunt român, iar România este țara mea. Este România celor de demult și a celor de apoi. Este patria celor ce au luptat și și-au dat viețile pentru ea, dar și a celor ce urmează să vină. Cătănie cu minunata Ionela Zorilă! Îl invităm și pe domnul Ion aici lângă noi să mă ajute! Fără emoții, nu trebuie emoții. N-avem emoții. Hai, un rând de aplauze! Era ca să-mi petrec, dar mi-au venit ordin să plec. Când era ca să-mi petrec, dar mi-au venit ordin să plec. Ordin de la împărăție, la, să mă duc în cătărie, la, ordin de la împărăție, la, să mă duc în cătărie, la. Sânge mă bate pe braț, dar mă să
ai veni și mai petrece șa-la-la-la. Păcăliți de iarnă blândă, uitata să ascundă, prea cingați și ghioceii și-a căzut neaua pe ei. Prăpând de fire de viață, acoperite de gheață, se aplecată la pământ, ajutorul așteptând. Mângâiați de raze calde, mângâiați de raze calde, s-au deschis petale albe. Vestind un nou început peste timpul trecut, ca oameni împoverați, sub ziduri mari îngropați, au așteptat răbdători mulți supraviețuitori. Și de la ghiocei să învățăm, mare primești să înfruntăm, ca cu ajutorul Dumnezeu, că ne ajută El la greu. Eroicul nostru pop a devenit nemuritor, că a luptat și câștigat, când a fost îngenunchiat. Existența neamului românesc fără Nistru, cum nu o putem concepe fără Dunăre și Tisa. O istorie întreagă într-un singur nume. Basarabia îi spune. Basarabia, Basarabia, frate și soră, mamă și tată, scumpă icoană în inim purtată, trecută prin foc și prin sabie, furată, trădată mereu. Ești floare de dor, Basarabie, ești lacrima neamului meu. Dorul Basarabie, Ionela. De la Nistru mai departe, dorule, dorul alargă și se scoate, dorule. De la Nistru mai departe, dorule,
și te așezi cu drag la masă, lângă ai tăi de sărbători. Să trăiască România, să o inunde bucuria, cât o fi pe acest pământ, că aici e loc sfânt. România-i țara noastră, să o facem să înflorească și să nu uităm nici când că suntem suflet de români. Cântecul românilor duși. acasă la noi, în România. Cel mai sublim ideal, cea mai desăvârșită operă de artă și esența adevărată a frumuseții, acea recompensa destinului în fața căreia cerurile inspiră adânc și universul abdică, cuvântul în fața căruia sufletul devine altarul dragostei, acea ființă gingașă care umple vise, împlinește și schimbă destine, dăruiește zâmbete și culoare cerului de plumb, cea în brațele căreia crește viața, pe picioarele căreia se leagănă copilăria și în părul căreia se cern toate anotimpurile, cea care emană creația prin tenebrele trecerii timpului și care știe să iubească până dincolo de infinit. M-a crescut mama în poală, recită Donute An. În poală, din leagăn și până la școală, zile întregi și nopți de rândul, mi-a vegheat somnul și dormul. M-a învățat să gânguresc, să spun mama, să zâmbesc. M-a învățat apoi prin casă, primii pași până la masă. M-a învățat că să nu mint, m-a învățat să nu mă lint, să nu știu ce este frică, toate m-a învățat mămică. Mamă bună, mamă dragă, te-o iubi o viață întreagă, pentru tot ce-ai făcut, pentru că tu mi-ai crescut. O femeie, ce-ești tu, femeie, ești și apă, ești și foc. Înger și zână, roagă și stăpână, ești de toate
apă e și foc, înger și zână, rabă și stăpână, ești de toate la un loc. Jos pălăria pentru femei și dați-i femeii ce este al ei, e mintea și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietenă, mamă, ce face, ascultă, ia seama, dar mai presus de orice e o doamnă. Mai caldă ca vara, mai dulce ca vioara, doar femeia poate fi. Mai scumpă ca pătrața, mai dulce ca viața, doar femeia poate fi. Mai caldă ca vara, mai dulce ca vioara, doar femeia poate fi. Mai scumpă ca viața, mai dulce ca viața, doar femeia poate fi. Jos pălăria pentru femei și dați-i femeii ce este al ei, e mintea și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietenă, mamă, ce face, ascultă, ia seama, dar mai presus de orice e o doamnă. Jos pălăria pentru femei și dați-i femeii ce este al ei, mintea și sufletul tău, e tot ce vrei. Soție, prietenă, mamă, ce tace, ascultă, ia seama, dar mai presus de orice e o doamnă. Să trăiască toate doamnele și domnișoarele. Curge plutul între țări române, i se aude plângerea în Carpați, Olt și Mureș sar ca să-l îngâne. Jiu și Nistru, voi ce așteptați? Și din cer întregul loc arată ca un rai însângerat la brâu. Vino, frate, să legăm odată malurile tragicului râu. Domnul Ion, vă invităm! Sunt trei palme de pământ, umele am nedreptățit, contropici și iar primit, fără și iar găsit. Și de alți ai fost furată, și de noi ai fost cedată, Basarabie cedată. Doamne, Doamne, fă dreptate, ține frate lângă frate, dă-ne minte și credință.
bine ai venit acasă. De vitul modezul meu, de mechiul la Chișinău, tot acasă-o filere. La ospezi ne-am despățat, la necaz ne-am ajutat, alții nu ne-o despina. Doamne, Doamne, fără dreptate, ține frate lângă frate. Dă-ne minte și credință, strânge orice de voință. Așa! Bine așa! Signora Chiara Valcepina, consigliere regionale e consigliere municipale di Milano, che ci hanno onorato con la loro presenza. Il nuovo sindaco Michele Schiavi da Bergamo, il nuovo sindaco che ha 23 anni, Grazie, noi siamo sempre insieme, abbiamo una buona collaborazione anche come cittadini rumeni e italiani, amici, buoni amici, anche un rapporto politico, adesso più nuovo. Grazie. După cum am spus la începutul evenimentului, suntem onorați cu prezența invitaților speciali de la București și îl rugăm pe domnul deputat de Bacău, Antonian Durșac, lider de grup în Parlamentul României, să ia cuvântul. Traduceți-le să știe și ei. Ia! Bună ziua! Mulțumesc în primul rând celor care ați organizat acest eveniment. O aștept pe doamna Gabriela să și traducă pentru oaspeții noștri sau cine se ocupă. Da? Ok, înțeleg că le traduce acolo aproape ca să nu mai... Voi, alături de cei din Basarabia și din Bucovina, care păstrați vii tradițiile, cultura noastră, obiceiurile noastre, plecați de acasă, cei mai mulți dintre voi, din păcate, din motive economice, sunteți adevărații eroi de astăzi ai României. Voi cei care ați avut curajul să vă luați viețile în mâini, să vă mutați într-o țară unde știu și vă îndemn mereu și eu și colegii mei să respectați legile acelei țări care v-a întins o mână, să-i respectați pe oamenii alături de care trăiți și să știți că în trecut, prin 1916-17, și România a fost țară de migrație pentru italieni. Avem comunități care și astăzi, acum 2 zile, au apelat la mine, așa cum o să apelez și eu la consilierii care sunt aici
lângă noi, să ajute comunitatea română, așa cum eu am făcut-o pentru comunitatea italienilor din România, pentru obțineri de fonduri, pentru asociații, cum este Asociația Unirea. Prietenia dintre noi și fratelii, dintre noi și toată coaliția de guvernare trebuie să fie un drum cu dublu sens și știu sigur că asta vom încerca toți să facem, să dăm respect și să primim respect. Eu v-am îndemnat și la întâlnirea mai restrânsă de aseară și vă îndemn și acum, cum am făcut-o de fiecare dată acolo unde m-am întâlnit cu voi, cu românii care nu sunt doar membri de partid, ci sunt români de peste tot. Fiți uniți! Oamenii aceștia, la ajutorul cărora sperăm, vor să vorbească cu cineva, să fim o voce. Sunt 12 comunități naționale recunoscute în Italia. Cea mai mare comunitate din Italia, aceea constituită de voi, nu este încă o comunitate recunoscută în Italia. Eu apelez la prietenii noștri de la Fratelli, la toți cei din coaliția de guvernare, să ne dea sprijinul lor, pentru ca voi, românii din Italia, care aduceți un aport însemnat la PIB-ul Italiei, ca și la cel al României, să fiți recunoscuți și să vă bucurați de drepturile pe care o să vi le confere statutul de minoritate recunoscută în Italia. Va face mai ușoară cooperarea și cu ei și va face ca evenimente de genul celui la care ne-ați invitat și suntem onorați să fim aici, să fie mai dese, să nu fie susținute doar din eforturi câtorva oameni inimoși și să facă parte din ceea ce înseamnă reciprocitate în diplomația europeană. Noi suntem un exemplu în Europa pe care probabil puțin îl știu și dintre reprezentanții puterii din Italia. Noi avem locuri speciale și eu nu zic că e un lucru bun în Parlament pentru minorități. Pentru voi, pentru românii de aici, pentru copiii voștri, cei care vor hotărâ să rămână aici, în Italia. Eu doresc ca ei să aibă parte doar de posibilitatea de a fi ca cetățeni născuți în Italia, pentru că voi ați avut curajul, plecând de acasă, să dați naștere copiilor în Italia. Cetățeni italieni, nu-i așa? Care trebuie să se bucure de toate drepturile și ca etnici români și ca italieni. Așa cum italienii din România se bucură de respectarea drepturilor lor ca minoritate și studiază în limba română în liceul Dante Alighieri, de exemplu, din București. Poate în viitor vom face niște pași care să ducă spre conservarea, nu doar spre asimilarea românilor de aici. Eu îmi doresc să văd și oameni care spun iubim Italia și vom rămâne aici. Sunt mulți dintre tineri care au fost aseară și mulți dintre copii care probabil asta vor face. Dar noi ne dorim ca tradițiile lor să îmbogățească cultura italiană. Portul nostru frumos, care e copiat de mari creatori de modă, ia noastră cu care ne mândrim, să facă parte din patrimoniul comun al țărilor ăstora, care au fost împreună și care au fost recunoscute de un imperiu. Dacă astăzi vedeți columna lui Traian, columna Traianii, că înseamnă ceva, asta înseamnă că strămoșii noștri au fost respectați chiar de către un imperiu. Nu mai vedeți ceva asemănător în istoria fostului Imperiu Roman. Ca omagiu dat unor oameni împotriva cărora a luptat, decât dacilor. Am văzut peste tot și în muzeul de la Vatican chipul dacilor la mare cinste pus în muzeu. Voi trebuie să fiți parte din această latinitate care ne cuprinde și pe noi. Și asta înseamnă să luptăm împreună
de fapt să facem un efort comun diplomatic ca voi să fiți recunoscuți. Eu aș fi fost bucuros să știu că voi, prima comunitate din Italia, ați fost primii recunoscuți. Nu, sunt alte 12 comunități recunoscute și nu e vina italienilor. Este vina politicienilor din România care au venit la voi să vă ceară votul doar cu câteva zile înainte de alegeri, dar nu i-a interesat ca voi să vă păstrați cultură, tradiții, obiceiuri, port. Ați făcut-o voi, singuri. Și acum vreau să fiți uniți. Uniți, nu separați. Uniți înseamnă ceea ce gândesc eu ca pro-european, dar suveranist, să fiți împreună cu italienii, nu italieni și români, ci o comunitate trebuie să-i cuprindă pe toți. Puțin știu, probabil și dintre voi, că România are un model, se numește modelul Dobrogean, unde 18 etnii, într-un spațiu destul de mic, din Dobrogea spre mare, trăiesc împreună, cu religii diferite, cu obiceiuri diferite, cu tradiții și sărbători diferite, ca frații. Deci se poate. Am fost totdeauna un popor primitor, am fost totdeauna un popor creștin puternic ancorat în credința noastră și rămânem unul dintre popoarele care n-a dus niciodată războaie împotriva altora. Doar ne-am apărat. Hai să ne apărăm puternic credința, țara, identitatea noastră, să spunem tuturor, suntem români, nu ne e rușine să spunem lucrul ăsta, ridicați capul sus, aduceți-vă aportul la ceea ce înseamnă bunăstarea țării în care trăiți, bunăstarea țării noastre, bunăstarea familiilor voastre, dar nu uitați că viața nu înseamnă doar muncă, casă, muncă, casă. Înseamnă să vă păstrați cultura, religia, să mergeți duminica la Sfânta Liturghie, să vă păstrați tradițiile, să vă îmbrăcați frumos cu ea națională, mai ales când mergem la biserică. Și pentru că nu pot să închei, că totdeauna mă ceartă colegii, că vin și în loc să vă laud în permanență, vă mai și critic. Noi suntem partidul care, asemenea celor de la Fratelli, care au fost și ei puși înainte să ajungă la putere, la colț și făcuți extremiști, pentru că au încredere în valorile lor, în faptul că Italia trebuie să fie o voce în acest concert al națiunilor, nu doar să danseze cum vrea Franța și Germania. Așa și noi trebuie să fim mândri de identitatea noastră, să fim mândri că suntem și trebuie să devenim nu ce am fost, mai mult decât atât, pentru că putem. Suntem o țară înzestrată, o țară bogată, o țară din care, din păcate, am văzut o statistică acum câteva zile, 50% din lemnul care se fură pe plan mondial, se fură din România. Din trupul țării noastre. Asta e o rușine pentru cei care fac politică acolo, pentru că nu se fură fără voia lor. Mi-am propus, cu îngăduința Ramonei, să vorbesc mult mai puțin. Deja am vorbit mult prea mult. Vă mulțumesc. Nu vreau să vă plictisesc. Vreau să avem o zi de sărbătoare. Mulțumesc încă o dată prietenilor noștri. Îmi place să cred că sunt prietenii noștri, nu doar invitații noștri, celor de la Fratelli d'Italia, și să îi rog să ne dea sprijinul lor, așa cum și noi în continuare le vom da sprijinul nostru, pentru că toți conservatorii din Europa trebuie să fim ca un pumn, ca degetele de la o mână, uniți împotriva acestui curent neomarxist care vrea să globalizeze totul, să șteargă identitatea țărilor, identitatea, ceea ce înseamnă familia naturală lăsată de Dumnezeu și a tradițiilor noastre. Dumnezeu să ne ajute, să ne binecuvinteze. Oferim
cuvântul doamnei Ramona Lovin, coordonator diaspora și secretar general adjunct al Partidului AUR. Avem o mică surpriză pentru doamna Ramona Lovin din partea Alianței. Doamna Ramona, Alianța pentru Unirea Românilor Italia vă mulțumește pentru activitatea dumneavoastră, pentru exemplul de sacrificiu și dăruire în promovarea și dezvoltarea proiectului AUR și cu cea mai înaltă considerație vă decernează diplomă de excelență. Vă iubim cu toții! Bravo, Ramo! Să nu plângi! E a voastră! Nu e a mea, e a voastră! E a voastră! Înainte să vă spun câteva cuvinte, eu sunt oaspete aici, dar am și eu la rândul meu oaspeți. Și o să vă rog să-mi permiteți să le adresez lor întâi câteva cuvinte. Cari amici, vi ringraziamo tanto, così come ha detto pure fuori, noi sentiamo la vostra vicinanza e vi ringraziamo di tutto. Complimenti per il vostro risultato, voi siete l'esempio che si può e noi sappiamo adesso che si può, perché voi siete riusciti. Complimenti! Vi assicuriamo di tutto il nostro supporto. Quando avete bisogno, noi ci saremo e speriamo in una bella e grande collaborazione, perché soltanto insieme possiamo fare delle grandi cose. Io so che non potete rimanere di più, capisco benissimo, la stessa cosa succede pure a noi, perché dobbiamo essere in 10.000 posti, quindi vi ringrazio. Quando dovete andare, potete andare tranquilli, se volete rimanere ci fa un grande piacere, però so che mi avete detto che ci avete altri impegni, quindi volevo dirvi a voi qualche parola prima di iniziare a parlare con i miei colleghi. Grazie mille. Italiano, quindi due parole perché questa festa merita sicuramente i nostri saluti. Vi ringraziamo dell'accoglienza, un'accoglienza straordinaria. Siamo felici che oggi ci siano tante persone che normalmente non vivono in Italia ma che nel vostro paese portano avanti battaglie comuni. Ha ragione, noi siamo l'esempio del fatto che si può, perché sapete benissimo Fratelli d'Italia era un partito nato dal nulla, da zero, poi il 2%, poi il 4% e oggi siamo al governo. Noi qui faremo del nostro meglio nelle istituzioni locali, noi siamo adesso Regione Lombardia, io anche in Comune di Milano, lui è un ottimo sindaco, però quello che conta e che assolutamente condividiamo è la vicinanza, la collaborazione, perché siamo uniti da dei valori comuni. Dei valori che significano preservare la propria identità, preservare le proprie tradizioni e quindi portare avanti un'idea di popoli, di Europa che è diversa nella concretezza da quello che spesso purtroppo vediamo. E per farlo dobbiamo unirci e bisogna portare avanti questi valori insieme senza ovviamente rinunciarvi mai. Io credo che già in questo primo periodo di governo Giorgia Meloni abbia dimostrato che si può andare in Europa con fierezza, con orgoglio, come siete abituati a fare voi, a testa alta, pur nell'unità di intenti, ma portando avanti delle battaglie che sono delle battaglie di civiltà e che garantiscono il nostro futuro mantenendo le nostre tradizioni. Io vi ringrazio di questa accoglienza, vi auguro una bellissima festa e su di noi potete sempre contare, sia qua ma tutta Fratelli d'Italia e qua a Milano ormai abbiamo una conoscenza consolidata e credo che faremo delle belle cose. Grazie a tutti. Grazie mille, grazie Chiara. Che tiranno. Altri fiori. Grazie veramente a tutti, grazie dell'invito e dell'accoglienza. Io ringrazio in modo particolare la Risa che
oltre all'aiuto che in campagna elettorale dove ci siamo conosciuti ci ha dato su Bergamo insieme a tutto il gruppo, per me è un onore essere qui oggi perché dopo le elezioni in Consiglio regionale sono convinto dell'idea che dobbiamo rafforzare ancora di più la nostra collaborazione e oltre ai bellissimi abiti tradizionali che voi avete, io tra noi e voi non vedo alcuna differenza. Parlavamo prima di collaborazione come gruppo unico, come comunità unica, non ci sono italiani, non ci sono romeni, siamo persone che condividono valori, identità, tradizioni comuni e che ci seguono e che ci portiamo dietro da tantissimi anni, da tantissimi millenni. C'è un'Europa, c'è un'istituzione, l'Unione Europea, che in questi anni forse ha lavorato per il contrario rispetto all'unione tra popoli, all'unione tra patrie, ad un'Europa fatta di patrie diverse ma che collaborano tra di loro e che sono forti nel mondo. Io penso, e con Giorgia Meloni in Italia, con Aur al potere in Romania, io sono sicuro che faremo delle grandi cose, sono sicuro che l'amicizia tra Italia e Romania diventerà sempre più forte, diventerà una collaborazione talmente forte che anche in Europa l'Italia e la Romania conteranno sempre di più. Quindi grazie mille ancora e tanti complimenti. Come diceva Chiara, per quello che possiamo, la Regione Lombardia è sul territorio, noi ci siamo, facciamo tutto quello che possiamo insieme. Grazie ancora. Zici că așa nu se mai poate, anii toți și visele pereți au cumpărat. Ți-au făcut viața amară și în spate rând toți îi cu mâna ta și împreună să le arătăm odată că timpul de vechim cu milință s-a încheiat. Dar n-ai zis așa ca tine, tu toți cumpăra ușor, ai frate lângă mine să strigă în fața lor. Vreau aur pentru România, vreau oameni să aducă bucuria, dar fi român, dar fi stăpân, dar faci în jur loc mai bun, unde bărbatul e bărbat și fata e fată, unde părinților le spui mamă și tată. Vreau aur pentru România, vreau oameni să aducă bucuria, de-a fi român, de-a fi stăpân, de-a fi în jurul loc mai bun, o țară bună și frumoasă, România, în culturale se aude jucăria. Frate, zici că-ți facă cine poate, când merezi la mantelul, angajați pe bate, nici o circumsune, mai de zile atât de bune, cât mai vrei să te conducă, niște crede, te-au umilit, te-au vaccinat, nici moții nu ți-au întrebat, ți-au pus și cofiță, până noapte vei tăcea, și știrile îți rog, cumpărat. Lord, you will go, I do my God,
oameni s-a dus România. De-a fi român, de-a fi stăpân, de-a face jurul mai bun. Unde bărbații, bărbați și fata-i fată, unde părinților le spui mamă și tată. Vreau aur pentru România, vreau oameni să aducă bucuria. De-a fi român, de-a fi stăpân, de-a face jurul mai bun. Să rămână și frumoasă România, un colț de rai unde s-aude ciocăria. Să trăim cu toții! Frumoase Doamne, domnișoare și domnițe, doar o profundă adiere ne mai desparte de binecuvântata sărbătoare a femeii, iar Asociația Multiculturală Unirea vine cu sincere și călduroase felicitări pentru voi, ființe minunate. Toate gândurile frumoase vibrează în direcția voastră și vă dorim să vă aducă sănătate radioasă, fericire durabilă și împlinire sufletească. Să aveți mereu iubirea în priviri și să fiți motivul de bucurie pentru cei din jurul vostru. Scumpele noastre, sunteți minunate așa cum sunteți, căci minunăția voastră se reflectă în privirile celor dragi vouă. Felicitări, ființe minunate și suflete triumfătoare! Și pentru dumneavoastră vin și cu un cadou muzical, toți băieții noștri, cei mai scumpi și cei mai dragi.
Nicolae, Mircea și Pavel, desigur, capul tuturor ideilor, domnul Cătălin, Costea la acordeon, pe partea vioriștilor, Ioan, Valerian și Ion. Vă spunem mulțumim din suflet și desigur Zorila Ioana. Asta sunt, alta nu avem. Vreau să vă fac o melodie din suflet, cu la minor acolo, aia frumoasă, care am spus că trebuie să placă sigur la toată lumea. Mâncarea caldă care ne așteaptă acolo. Bine? Cărciuma drum, ăla n-a fost om nebun. Și-a pus cărciuma drum, ăla n-a fost om nebun. Ăla a fost un or greu și-o cântat cum cânt și eu, și-o cântat cum cânt și eu. Măi, dorulez, dor, ăla a fost un or greu și-o cântat cum cânt și eu, și-o cântat cum cânt și eu. Măi, doruleț, măi! Dragostea, slavă minte mai avea, dragostea e mare foc și nu-ți scap de ea deloc. Nu are legământ și te duce în mormânt, ca dorul și